Bine v-am găsit la un nou vlog. În seara asta o să facem un challenge mai original. Bine, furat de la Jackass, cum a venit. Original, da. Dar deci original, este ideea originală lui Mocanu. S-a gândit toată noaptea la challenge. Și-a furat-o la Jackass acum vreo 12 ani. Suntem la Westlife Fitness, aici la sală. Și ne-am gândit să facem ceva interesant. M-am gândit să mă bat cu Dima, cu mănuși corespunzător, doar că era prea boring, prea mainstream și am zis că să facem ceva mai original, așa că ne-am gândit să ne învârtim pe scaune ca la Jackass. O să fim învârtiți de ajutoare de aici, luptătorilor care se antrenează la ora asta. Vedeți cât e ceasul, da? Așa, și după asta facem pe runde. Arată-le deci cam cum o să decurgă. Eu mă Bun, deci el să pune pe scaun. Cineva mă învârte. Dar îl învârtiți mai tare pe el ca să poți așa. Nu, că Mocanu că e mai rezistent. Eu am mâncat mult. Așa, și după asta ne dau drumul să ne batem ca chiori, Da, ca și găinile. ne batem Și pe runde. Bun. Stai să-mi bag și eu mânușile să mă echipez și dăm drumul la vlog imediat. Vedeți ce au febră la spate de ei și am 30 de Deja caută pretexte cum ar veni de mai are febră la spate, are asta. Nu știu dacă pot să fac challenge ăsta. Nu poți, nu? Le nu zi la început. L-am mai bătut azi la un challenge. Ăla mă tare, challenge era cine ia chipsul ăla picant și cine bea primul apă pierde, știi? Și asta nici nu am apucat să înghită omul la fumă de gheață. Nu, el l-a înghițit după mine la 1 minut. Ne uităm pe filmare. Mă face fac tracțiune aici. Nu știu. Stai să mă dezbrac și eu. Așa. Da, doar Mai tare pe pielea goală? Nu? Haide mă, mâncați-și. Primești adevărat de la adrenalin insulină. Lasă-ne iau cu Dima, că mai e de mult, m-a găsat, te rog, gică de Băi, de la asta face adrenalin, de la... Nu, dă-ți asta jos. Cum ar fi Dima să fie mare luptător, îl rupă gâtul, să mă rup în două. Nu, mă. Împinge jos, în jos. Eu îl dau pe băiatul ăla, mi-am măcut cu patinarii forță, mă învârte. Nu, eu. Vreau să învârte, îl rupe, frate, cât Dima, să-l învârte. Mocanu are 15 kg peste mine. Nu-i corect. Câte kg ai Mocanu? 97. Ce? Nu cred. Bagă omul aici. Nu cred. Împinge omul jos. Stai așa. 20 kg sau... Împinge jos. Hai, am convins. Da. Hai, bun. Cum o să ai 97 de kg? Ați dus scaunul, așa. Unde trebuie să stau așa? Poți să mă ții sau mă dau mai față? Da, gen așa, putem să ne învârtim. Hai. 2, 3 și... Să ții și scaia, trebuia să ții. Forță! Dar nu poți să mă ții eu, deci... Îi stai mai în față. Ține și scaunul, mă vârt cu tot. Nu mai zici. Hai să Nu mai Bă, dar mai tare că pe mine mă rup! Îi ține scaunul. Bă, mami! Bă, dar eu mă vârtesc continuu! Dar eu nu... Bă, mare, are cu cine ții? Bă, dar eu ții cu tine. Hai! Hai, Dima, să mă duce. Gata, ai revenit. Ai vrut cască, nebunule, a? Deci știi cu ciocanele? Băi, mă! Băi, mă! Mamă, i-am dat acolo la chips! Mi-a dat tare. Da, tare, scuze-mă. Hai așa. Încă o dată să vreau să mă vârc altcineva, trebuie să mă duc de jos. Eu nu merge o frate, dar să mă scaun. Deja că tu să mă vârți. Păi dacă de pe și eu. Pune-te tu pe ăla, că ești mai greu, lasă-l pe mai. Dar ce mai mare este? Nu e, se lasă pe spate și de-aia. Vreau să mă amețiți, frate, nu să-i batem. Stai să mă duc mai bine. Mamă, mi-a dat un nas. Știi cu ciocani, las, mă, ce ciocani? Nu i-am dat ciocanul în nas. Auzi, sunt ciocani și mai cum. Ți-ai că o să cadă. Dar cum să stăm? Hai, așa. Ha. Băi, tare. Așa mâncați așa. Bă, stai că ăsta de cade. Deci mai ușor. Dai. Am amețit de drag. Gata. Gata, bă, din tare.
Poate ne și eu în grup. Două frundatori, cața. Trebuie cine măsură. Nu mai pus, bă. Hai că v-ați Așa da, frate, învârtit da. Stai că vomit. Stai că încă nu mai. Băi, ca să înțelegem noi înainte, am făcut un challenge cu mâncare multă. Și deștept și noi acum ne învârtim. Era mai multe de cartofi. Era să o iau, rău. Haide. Da. Asta e refrigerator. Hai ce să apișăm acum cu ținut la pământ. Da. Rând asta acum. Meme acum, Da, cu proiectări. Locuri. El mai bine dați mânușile jos dacă vreți la sol. Păi nu acum. Următoarea. Mai avem o rundă. Hai. Bă, da, vârtești și tu, că ăsta e mic. Mamă, mă ia. Bă, stai. Bă, eu simt Mai învârte-mă și în cealaltă parte. Eu De simt ce că mă, tot. dacă te vârtă în partea cealaltă mai mențiști? Bă, îți jur că mă. Bă, nu mai văd. 3 și... Hai, din nou. Stai că eu... Hai. Eu dau afară. Hai. Eu dăm? Mamă, ce zi face Dima. Mă, mai pot. Ia, deși pe asta? Semele pe cap, Dima, ciocan. Dai ciocan. Nu știu cu ciocani. Mai las-o pe asta, mai las-o pe asta, că am prins. E frică de tine, du-te. A obosit. Ești cu asta? Mamă, bun, Dima, așa. Bun, așa. Nu, n-ai voie că am de pom. Vomit aici, nu filma asta. Și mie, frate, vezi, bă. Băi, dacă scoate un scuipat din gură, vreau să fii fumat. Și eu vomit. Ultima rundă. Și acum nu mai batem, începem direct cu submission. Bine, doar proiectări. Ce înseamnă? Ne punem la pământ. Și facem submission. Ce bine că ai acoperit astea. Dacă mai strângi de burtă, dacă mai strângi de burtă și cum ies 3 burgări, O puște puțin. de 10 ori, De 10 ori. Da, cât de mâna repede stângă sau sau? mâna dreaptă? În care vrei tu? Hai. Mamă, cum s-au făcut șosetele mele. Hai. Și. Haide, Dima, bagă. Hai, era Hai. Și. Hai, dați drumul acum, hai. Așa la submission. Nu prea te știi cu asta. Ba da, frate, nu e așa Hai. de trântit? Trebuie să bagi piciorul sub el, Dima, bagă piciorul drept sub el. Da. Așa. Să-i dea spatele, Dima, nu e bine. Stai cu minte. Top. Bine. Băi, prindeam unghiul acolo. Nu mai trebuia să N-am bagi prins. picioarele sub el, să pui piciorul drept pe Pe el. asta nu fac. Băieți, cu tehnici cu astea, eu la mine ca țăranul, cum l-am prins, dă-i să nu scap. Eu am vrut să-l iau de mână să-i fac arma. Eu am vrut prima oară să fac brazilianca, dar... Bravo, băi, Dima. Mana, ce submission a făcut mocană de lată. De vas lui. L-am prins cum ar veni și nu se cheamă și ca asta. Semi-Iisus crucificat, era așa el, știi? La pământ. Gata, nu mai facem asta niciodată în viața noastră. Filmezi și când vomităm? Nu, frate, mie mi-au și boxul dintr-o dată. Mie îmi place. Mai faci? Mie îmi place, dar să nu mănânc acolo, să nu pierd nopția iurea. Bă, dar ei trebuie să știu eu ca așa, ca să nu fii fraier, nu, pentru tine, nu să... Gata, nu, oprește. Cam asta au fost challenge-ul de astăzi.
Nu faci în față, nu. Da, zici că am făcut o oră de saună. Zici că am luat bătaie, nu? Ce să mai, și ne-am bătut așa ca chiori. Trebuie să facem o dată asta și pe stomacul gol, Dima. Da, jur. Acum simt nevoia să vomit rău tare de tot, dar nu să vomit ce am mâncat, să vomit și mațile din mine. Mă scuzați ăștia care sunteți mai scârboși, dar te rupi meme-ul ăsta. Da. Da, a fost fain, a fost fain. Și nu știu știți cum se întâmplă la români? Sau și la români, dar la moldoveni așa e. Nu te apropii o băută sau o prietenie cu, nu știu, o discuție cu cineva, cum te apropii o bătaie. Și eu cu Dima ne-am apropiat, așa că dacă vreți, aveți challenge-uri din astea la mai nebuni pe care știți că nu le-ar face oricine. Scrieți acolo în comentarii și mi-am găsit aliatul la challenge-uri din astea nebunești. Facem orice. Și prank-uri și din astea. Hai, așteptăm în comentarii, vă pupăm. Da.